aceste avize, ca și noi, Comisia Juridică, să putem cu cel puțin două zile înainte de ședința de Consiliu, să le vedem toată materiala. Domnule primar, domnul Cușor, dați spune că autostrada pe care vreți să construiți autostrada suspendată este cea mai scumpă din lume. Și interplanetar. Am avut o comunicare, nu eu personal, ci în jurul meu cu cei de pe lună și mi-au spus la fel. Este deci este cea mai scumpă? Aș vrea să înțelegeți un singur lucru. Că știți foarte bine că nu există bani în buget pentru a putea să intrăm într-o aventură cu ghilimele respective. Și atunci această autostradă va fi construită, am spus-o și o spun la 10.000 oară, ca să înțeleagă toată lumea, că nu va fi un efort financiar pe umerii primăriei sau primăriilor de sector sau bucureștenilor, pentru că ea va fi făcută în parteneriat public-privat. Dar asta se iludează întotdeauna. Și nu este obligatoriu să poți să faci întâi autostrada. Ea este, sunt trecute acolo prețurile și la ceea ce înseamnă arii de servicii de, în jurul autostrăzii, tocmai pentru ca după aceea să poată cel care investește să recupereze bani. Dar poate să face parte din, dacă vreți, o simulare a unui business plan legat de cei care investesc, care... E vorba de ruși, e vorba de americani, este vorba de chinezi și este vorba de coreeni. Aici există niște interese legate de bunuri. Noi aducem și foarte mulți bani celor care îl operează. Și atunci, fiindcă au trecut 20 de ani de haos din ăsta organizatorii, în care serviciul a fost delegat către sector, în care, sigur, s-au făcut și investiții de către. Nu convine nimănui să respecte legea, mă refer la operatorii de curățenie. Și legea spune foarte clar că acest serviciu este delegat, dar este delegat prin licitație la nivelul primăriei generale, pentru că am ajuns la un preț de o medie de 22 de milioane de euro pe săptămână. Nu se poate, doamne, nu se poate, că nu mai avem de unde. Trăim vremurile pe care le trăim. Și atunci a trebuit făcut o mare parcimonie, pentru că banii ăștia încerc să-i aduci înapoi ca să poți să-i introduci în investiții, să poți să-i introduci în ceea ce înseamnă subvenție pentru căldură. Dar ce facem? Care vor fi? Doamne, legea spune foarte, pe asta va fi beneficiu. Beneficiu va fi că vor scădea sumele cheltuite cu curățenia în sector. E vorba de curățenia stradală, să înțelegem, nu de contracte. Dar nimeni nu dorește treaba asta. În primul rând nu doresc operatorii. Și după aceea nu doresc cei care sunt în apropierea operatorilor. Da. Eu le garantez că am să respect legea până la urmă. Cine nu vrea să înțeleagă treaba asta, atunci nu are decât două șanse. Nu e prost. Deci o respectați în toamna asta. Da, în perspectivă. Acum 2 ani de zile, primarii de sector, primăria generală, a fost lăsat în offside. Trebuie să faci curat, dar n-ai voie să faci licitații. Alte licitații decât cea generală de care vă vorbim. Deci către ea ne îndreptăm. Eu știu că îi supăr pe mari latifundiare ai gunoiului, dar care cei mai supărați? Care cei mai supărați? Toți care se ocupă de gunoi.